Ieri, guvernul a adoptat o hotărâre prin care a aprobat măsuri suplimentare de sprijin pentru cetățenii români afectați de cutremurul din Italia. Aceste ajutoare se acordă familiilor celor care și-au pierdut viața în urma seismului, dar și copiii acestora răniți, persoanele ale căror locuințe au fost distruse și nu mai au unde să locuiască după cutremur, dar și românilor care doresc să se întoarcă în țară. Guvernul României a anunțat că va ajuta financiar românii care au avut de suferit în urma cutremurului care a avut loc în Italia pe 24 august. În urma acestei tragedii, 11 români și-au pierdut viața. 6 persoane rănite sunt spitalizate și una este dată dispărută. Urmează să acordăm ajutoare de urgență pentru rudele persoanelor decedate. Totodată vom asigura sprijin și pentru rudele celor care se deplasează din România în Italia pentru a ajuta persoanele care au fost afectate de această catastrofă. Avem totodată un ajutor specific pe care îl propunem pentru copiii care au rămas orfani. Înțeleg că sunt astfel de situații, persoane care au fost acolo la muncă, copiii lor au fost în România, vor primi un sprijin financiar și din partea guvernului român. Vom oferi totodată un sprijin financiar pentru familiile care au avut acolo în proprietate locuințe și care au fost distruse în proporție mai mare de 50%. Probabil că va fi sprijin și din partea autorităților italiene sau asigurări, dar un prim sprijin îl va acorda și guvernul pentru a-i ajuta să treacă peste acest moment dificil. Am prevăzut un sprijin, sigur, adaptat, calibrat și pentru cei care, chiar dacă n-au avut o locuință proprie acolo, și-au pierdut imobilul în care locuiau, a fost distrus și au rămas pe drumuri. Ne gândim la un sprijin financiar imediat de urgență pentru a-i ajuta într-o perioadă de tranziție până când decid ce fac și să-și găsească altceva, a-i ajuta să poată să-și găsească o nouă locație în chirie. Plățile acestor ajutoare se vor face prin Agenția Națională pentru Plăți și Inspecție Socială sau prin agențiile ei județene, în cont bancar sau în numerar în euro, în cazul persoanelor sau familiilor ce își mențin domiciliul în Italia, ori echivalentul în lei în cazul persoanelor care revin în România.